Hei, bună și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. În episodul de astăzi, e al doilea episod, o să facem un video cu jocul acela cu carieră de fotbal. Astăzi m-am decis, s-a făcut 2 zile deja și a putut să iau Manchester United. După cum vedeți, am avut Arsenal și Manchester United, da. Da. Și sunt în Cupa Campionilor, se pare. Am dat pe Cupa Campionilor pentru că are multe ligi și se pare că are și Euro, a avut și Euro. Și dacă vrei și din Euro să facem sau și din Liga 1, putem să facem și din Liga 1. Da. Sunt și în Cupa Campionilor să vă prezint echipele. Avem Istanbul, Başakşehir, Manchester United, Paris Saint-Germain și Leipzig. Hai să începem cu Başakşehir să vedem ce echipă au aceștia. Nu cred că au cine știe ce echipă, dar na, hai să vedem. Au Vișca de 81, Kadli de 80, Criveli de 73, Gulbransen de 71, Ba de 70, Frey de 61, Demir de 56 și Caracuz de 53. Deci da, în atac n-au cine știe ce, au un Vișca și atât. Trecem și un Kadli. Aici au mijlocași și au Giuliano de 80, Caveci de 75, Oscan de 72, Turuc de 72, Tekdemir de 73, Alexic de 72, Azubuike de 68 și Topal de 69. Da, nu au cine știe ce băieți ăștia. Văd că ei au mulți brazilieni. Da, destul de mulți brazilieni am văzut. Au Rafael de 77, Junior Caiceara de 75, Caldirim de 74, Bolingoli de 71, Taghir de 72. Au și surprinzător, de fapt, cred că mulți știu, l-au pe Epureanu, moldovean de 71. Chiar oare cât ar costa băiatul ăsta? Uite, vă sus 2,1 milioane. Băi, e ieftin. Ieftin, el e apărător. Și eu și băieții ăștia nu mai trebuie să nu mai stau să le spun numele lor și toți portarii sunt turci, am înțeles. Da. Și restul echipelor cred că știți, da. Haideți să ne uităm și la ei, să băgăm așa repede, să ne uităm la ei. Au Mbappé, Neymar, Di Maria, Icardi, Sarabia, Kean, Jesse, Fresange, Verratti, Guie, Herrera, Draxler, Paredes, Pereira, Rafinha, Fadiga și Capo. Și mai au mulți jucători, dar nu mai stau să-i mai zic. Oricum, ei nu au făcut, ei au făcut doar un transfer, l-au adus pe Florenzi și cam atât. Bine, da, și am meci cu ei în 11 ore, deci, da, meci cam greu. Și am pus și la antrenamente pe cineva, am pus Greenwood, Matic, Luxeu și Henderson. Bine, haide, am 20 de milioane și vreau să fac un transfer. Așa. Nu știu de ce să fac transfer, adică, da, stai să prezint lotul, echipa. Au Rashford, Martial, Cavani, Greenwood, James, Igalo, atacanți am destui și sunt niște atacanți foarte buni. Mijlocași am Bruno Fernandes, Pogba, De Beek, Matic, McTominay. Nu știu, și la apărători am, Manchester United mi se pare că au jucători foarte buni și chiar au. Apărător Maguire, Teș, Van Bissaka, Rojo, Luke Shaw, Lindelof. O să punem și niște jucători pe lista de transferuri. L-am pus pe Grant și încă încă un atacant și un apărător. Na. Acum haideți să cumpărăm ceva, portar, o să-l antrenez pe... Nu cred că îmi trebuie portar, pentru că am destui portari. De Gea e destul de bun. Așa. În total, lotul costă 221 de milioane, scrie chiar aici sus. Și, da, haideți să dăm pe lista de transferuri. Lista de transferuri. Și nu o să zicem să cumpărăm un portar, ai un apărător. Un apărător, vreau apărător. Nu cu Libale, mâncăm bani. Deci 20 de milioane, trebuie să ne încadrăm în 20 de milioane. Am putea, nu. Vreau să zic că pot să le iau pe Alderweireld, dar nu, el s-a transferat al Duhaili. Parcă mă este un zvon că
parcă o să ducă la o echipă din Arabia, nu mai știu. Nu, de fapt, nu mă bag. Otamendi e fix 20 de milioane. Nicolas Otamendi, chiar are 91 overall, dar după aia nu mai am bani, știți? Și banii se face din meciuri și se face cam greu, adică ar trebui să câștigi meciurile, știi? Bine, oricum dacă pierzi îți dă 1.000.000, 2 și 1.000.000, 2 nu prea am ce să fac. Deci, și, haideți să găsim unul mai... care nu e chiar așa de scump. Soinciuc ăsta ar merge, da, nu? Ben Davis, da, de 79. Ăștia sunt cam cu overall mic. Și cei care au overall mare sunt destul de scumpi. Ori între Soinciuc, ori între... De fapt, sau portar să cumpărăm. Nu m-am decis încă. Portarul are sau mijlocaș. Hai să zicem un mijlocaș. Hai un mijlocaș. Chiar dacă hai să vedem mijlocași în primul rând. De asta e un pic mijlocași. Stau noi la mijlocaș. Bă, da, mijlocaș am. Am mijlocaș. Haide, mă, să zicem un portar. Hai, portar. Portar. Hai să vedem aici. Uite-l pe... Ăsta e Grant, da. E Grant ăla al meu. Portar. Loris. Ar putea. Am bani de Loris. Muslera. De la Galatasaray. Martinez de la Aston Villa. Cel mai mic e al meu de 64, deci... Bă, o luăm pe Loris. Sau... Hai mă că luăm pe Loris. Sau... Nu. Bă, hai să luăm mai bine pe Muslera asta. N-am cumpărat pe Muslera, că portar pe Muslera. Să am destul de 2 portari buni, adică De Gea și am rămas cu 6,3 milioane. Să rămân și cu De Gea și cu Muslera. Deci dacă dăm aici la lot și dăm la portar, ne-a apărut Muslera aici. Oricum el are cel mai mare rating, deci... Dar, hai să băgăm de fapt 2 portari. Hai să băgăm și pe Romero ăsta. Să băgăm și pe Romero și rămân cu 3 portari. Pe Henderson nu mai vând, doar pe ăștia 2. Și să băgăm și pe Tuan Zebe. Să facem și niște transferuri, bă frate, că avem cam mulți. Și pe Mata... Manuel Mata, Joan Mata, Juan Mata. Hai și pe ăsta, hai lăsa-l și pe ăsta și cam gata. Astea sunt transferurile. Haideți să băgăm la amical. La amicale. Da, unde? Uite, aici. Amicale. Și amicale putem să jucăm cu recomand Zenit San Petersburg. O echipă cam slabă, zic eu, din punctul meu de vedere. Uite, deci, uitați, Bayern München are logo adevărat și la celelalte echipe are cam logo-ul... Nu are logo. Uite, Juventus. Eu înainte mi-am încărcat jocul și n-am făcut pe canalul de YouTube. Aveam Lazio și încă o echipă am avut Lazio, a doua echipă și nu mai știu care era prima. Era tot ceva din... avea Tottenham și Lazio. Dar hai să facem cu... Bă, eu zic cu o echipă care o avem noi în grupa noastră. Hai să încercăm cu Istanbul Başakşehir. Hai să vedem ce s-a întâmplat. 3-0 pentru noi. Uite, Marcel a făcut 86, Van de Beek 84 și Rashford 87. E bine, ne crește ratingul. Overall-ul. Și să mai facem cu una de la noi din grupă. Să găsim aici. Leipzig, hai să vedem. Și să vedem, am făcut 3-0. Uite, Bruno Fernandes a făcut 93. Dar nu înțeleg, el are un car mai special. După cum vedeți, el are un car mai special. Și nu mai am din astea, trebuie să-mi iau un videoclip. Și n-am chef acum și nici nu am. De ce?
Dar dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și scrieți în comentarii ce videouri să mai fac. Ori cu orice joc, adică mai am jocuri pe care să vi le arăt. Dar scrieți și voi în comentarii să știți ce jocuri să joc sau na. Pentru seria aceasta, pentru că nu o să facem o serie cu jocul acesta, ce echipă să deblochez. Adică aș putea și Liga 1, bine, în 14 zile. Aș putea să o deblochez pe asta în 14 zile și aia în 44. Dar ce ligă? Sau zicem că orice ligă, din orice țară. Chiar din orice țară. Din orice țară. Scrieți voi în comentarii ce echipă și ce țară să aleg. Pentru că eu o să vă ascult pe voi și o să mă uit în secțiunea de comentarii. Bine? Cam asta a fost video. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Eu am fost Alex, am pupat.